Hei, salutare guys! Nu mă așteptam să zic asta, dar nu m-am dețis și nu mă las de YouTube. Dimpotrivă, să vreau să fac o serie mai mare. Așa că de revenire o să mă joc Treasure Hunt Simulator. Bine, eu cu netul meu, cu datele mele, nu prea să fac știți. Dar hai până mi se mai încarcă mie. Cam o să-mi schimb mai cu lucruri gratis. Din fericire. Eu sunt cam început, nu prea m-am jucat eu mult. Avem aici mai multe zone, cum ar fi închisoarea, insula jucăriilor, vulcanul, VIP Island, Medieval și Dominus Land. Avem și Candyland. Îl dăm în loc la 5.000. Mie încă nu mi se încarcă asta mă ftic pe mine de telefon. Mie nu mi se încarcă. Și aștept până mi se încarcă tot. Vedeți? Să mi se încarcă. Asta. Da, așa vedeți. Desigur că eu sunt cel mai slab pe aici. Așteptăm puțin. Și uite, eu am 5.000 de bonus, cred că o să mă duc să dau un loc la Candyland. Deja. Yes. Da. Da, nu se pare că nu pot. Uite cum a fost 5.000 de bani, la mult, cum a fost alții. Am uitat să te pui, două comori. What? Deja am început cu două comori. Bine, nu o să asta cel mai bun, cel mai slab de fapt. Că pot o comoară. Bă, dacă timp să-mi dau ceva bun. E așa, da, așa mai vii de acasă. Și așa mai vii de acasă. Da. Mie chiar îmi place Roblox, chiar mă uit, era un moment în care numai pe ăsta l-aveam și mă jucam mereu. Mereu mă jucam. Dar încă un chest curat. Mă, ce atâta noroc în videoclip! Ce că mă jucam înainte, abia dădeam de înțeleg. Poate, uitați că de chestul, cât de noroc să ai. Ah. Frate. Cred că ce-ți zici jocul ăsta? Hai mă, să dăm și noi niște chesturi să aibă pentru videoclip. Uite sărac, cred că mai am alea când dă jocul Roblox. Dacă mi-ar da ar fi minune. Rainbow chest? Dar ține să fie să cred că dă o grămadă. Hai bine să până eu s-a durat o infinitate că am nevoie de chestul ăla infinit care costă Roblox. N-ar putea mă mulțumesc foarte mult. Îmi dau gemuri, îmi dau bănuți, cred că îmi dau, încerc și de Roblox ca să ai infinit. Voi dacă nu-i de bănuți și acum hai să mergem la shop. Nu știu ce are. Așa avem și antilatic, mai avem amor. Vreau categoria asta. 13.000? What? 13.700. Avem un tur mai bun. O unealtă, o multi-unealtă mai bună. Ce 24. Ia să mă duc pe lângă. N-am unde mă duc. Am trecut pe lângă chestia. Cred că sau stai, poate vine mult mai bun. Trec, așa, uite, chiar am nevoie, nu? What? Frate,
Hai, ți noroc cu mine. Ți noroc. Uitați-vă, ți noroc. What? Asta nu am văzut. Nu văd. Opa. Ți-ai luat alea? Epic chest-ul. Mamă, le iau pe Epic chest. Dacă le iau pe asta pe video. Hai că am destul, hai. Să nu vină unul vreau să-mi furi. Și efectiv tot cel mai mare rage care l-am dat vreodată. Mamă, că vreau să duc cifra asta atât de greu. 5.000 de bani! De bănuți! What? Sunt la 60, aproape 70 de blocuri. Ia mă să mă duc mai în fond. Am văd un chest pe acolo, s-ar putea să fie ceva bun. O sap tot în jos, că am văzut că e un chest aici pe rândul în care sap. Dar nu mai am. Sunt aici. Asta. Ce este ăsta? Ce? Asta e Rainbow Chest. Ia el tot, frate. Ce-ți fur, hai. Stai că ăsta-l ies eu, dacă reușesc la final să-l fur. Hai mă, nu mai dai? Dă-mă la el, hai, dă-i. Dă-i ca să ți-l fur. Ce știi că dau un Rainbow Chest. Glumeam, am șanse foarte multe să-l fur. Trebuie să dau că mai are vreo 100 de blocuri. Nu știu de blocuri. Zic goodbye. Da, să terminat. Zic. Foarte pe el să... Mă cu și eu. Gata, serios. 18.000 pe urmă, dar la testul la 5.000 de bănuți. Și câteva. Mamă, să-mi trebuie un... Să se facă mai bine o lopată sau ce. Hai mai bine o lopată. Da, mai bine o lopată nouă, nu? Cât avem de când filmez? 7-8 minute. Petpecuri. 13.000, 32.000, 13.000. Dă-mă cu XXL. Fine. Place. Memorabil să stai aici, dacă iau. Frate, ăsta auzi un test comun. I'm sorry. Nu știu ce pun acolo. Ce? Ce am apăsat? Am apăsat pe shop. Stai că fac apă în Minecraft. Fac cu Minecraft, Kilian. Cum să fie sus? Nu. S-a pus sus, efectiv. Am văzut un chest acolo. Plus poate mai fac, nu știu. Sau dă-mă să fac nu mai fac o toată ce ăsta la vicur. Asta nu care la vicur. Nu, mă dau înapoi la... Serios. Ei, cât de repede căzus. Ați ieșit pe 4. Hai că mă duc că trebuie oameni pe aici. Sper să nu vină pe una că să dau din țest pentru că spară. Nice. Nu știu ce arăți ești ăsta, dar nici nu știu. Nu pot să fac. Știi măcar să discut.
Îl văd, o leacă. M-am ciudat. Nu pot să-l iau. Că durează și mult. Dar nu s-am spate de deocamdată. Ce mă tu? Mai o leacă mai puțin bine de atâta eu. Și da, ați văzut cum nu mi-am luat nimica nou. Am rămas cu ce mi-am luat eu înainte. Noroc. Vreau să fii noroc să ai. Vorba aia. Nu mergi fără nimic. Hai mă, hai. Hai mai repede cu speed. Să-mi iau ceva nou. M-am dat atâta timp. Nu pot. Deci îmi puteți să-mi 5.000. Acum voiam să pun întrebări. Ați aminte mi-a luat testat test nou. Fric, punem Rainbow ăsta. Hai! Ce? Ce nu te dau pe lumea? E sapla. Lumea îmi dau să ia. Am pasul. Dacă ați fost episodul, dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un subscribe și apăsați pe clopoțel pentru a primi notificări când mai postez și noi ne vedem data viitoare. Bye bye!